Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Suntem împreună cu Teo Tripa, un prieten, antreprenor, fost coleg de partid, pe vremea când eram împreună în USR Plus, și încercăm să discutăm și astăzi. coleg de multe acțiuni civice, de toate tipurile. Asta nu mai intră la socoteală, că le-am și uitat rândul, inclusiv cu Ucraina. Am avut niște acțiuni. Astăzi vrem să discutăm despre trecut, despre alegerile care au fost duminica trecută, despre prezent, ne îndreptăm spre alegerile parlamentare de duminică, și despre viitor, adică mai există un rând de alegeri, o rundă de alegeri, alegerile prezidențiale. Dacă și uite-ne și filmează de acolo. Teo, Vasile, ce crezi despre ce s-a întâmplat acum duminica aceasta? primul rând, Vasile, îți mulțumesc foarte mult pentru ideea, că tu ai avut ideea să purtăm discuția asta, amicală. Mulțumesc foarte mult. Am zis să ajung și eu cum pot, gândindu-mă că am văzut o grămadă de influenceri cu foarte mulți urmăritori care s-au vândut lui Putin. Așa e. Alegerile din Moldova erau, de fapt, nu influencerii, ci erau maneliștii. Exact. Și acum au fost lovitura pe TikTok cu influencerii de pe TikTok care s-au vândut, se pare, pe foarte mulți bani. Și am zis să contribui și eu cum pot, pro bono. Da. Pentru o acțiune cinstită, pentru o dezbatere cinstită. Exact. Apropo de TikTok și de ce s-a întâmplat cu rezultatul alegerilor prezidențiale din primul tur, chiar astăzi am descoperit o informație în plus despre cum a reușit acest individ, simpatizant al Rusiei, simpatizant al Chinei, legionar, neolegionar. Neolegionar, putem să spunem asta. Are foarte multe calități. Și care se bucură că România nu este încă în Schengen. Asta a fost o declarație de-a lui. Bun. Există simpatizanți în România care l-au finanțat puternic. Chiar adineauri am aflat o știre, în jur de 1.000.000 de euro, ci că ar fi plătit cineva pe diverse căi, un tip de prin Prahova, un om de afaceri, dezvăluit în presă, îmi scapă numele lui, dar se poate găsi. El apărea cu foaia goală. Așa, el apare cu foaie goală pentru că sunt în spate alți care plătesc pentru el, care ar fi plătit maneliști, care ar fi plătit alți influenceri, astfel încât tipul să aibă vizibilitate pe toate căile. Aparte de faptul că există zeci de canale de TikTok cu numele lui. Bun, plus algoritmul, care se pare că a fost TikTok are manipulat un intens. Care nu este nici cum agreat în Uniunea Europeană, nu respectă niciuna dintre regulile din nicio țară europeană privind, uite, iată, Facebook-ul pune o mulțime de restricții și o mulțime de reguli. Câteodată prea multe. Prea multe, recunoaștem așa și de multe. Și prea stricte. Și uneori ia niște decizii abuzive când blochează pe unii sau pe alții. Chiar noi am pățit-o. Știm despre ce. Da, am pățit-o și eu. De nenumărate ori. Opinia mea e că TikTok-ul ar trebui interzis în activitățile politice. Sau măcar ținut sub control. Adică ce înseamnă ținut sub control? Nu-i vorba să cenzurezi discuțiile, nu asta, dar în momentul în care se demonstrează clar că un utilizator în 2 luni de la 20.000 de urmăritori ajunge la câteva milioane, la câteva zeci de milioane, deja, nu știu, pentru serviciile secrete ar fi o chestie, domnule, ceva se întâmplă aici. Corect? Și atunci, nu știu, parcă te-aș întreba, ce crezi, serviciile secrete din România au jucat pe bâna lui Georgescu ăsta sau sunt atât de incompetente încât nici măcar n-au prevăzut lucrul acesta? Nu e numai opinia mea, e și altora. Există în conducerea serviciilor secrete oameni care au simpatii politice și denaturează activitatea serviciilor în a fi neutre și a face doar o cercetare. Ieri la una dintre televiziuni a luat cuvântul actualul director de la ANCOM, un anume domn Popescu. L-am auzit, foarte frumos politic. Și vicepreședintele ANCOM. Vicepreședinte este?
Sau de la CNA mă refer eu mai de... Tu ai văzut Ancomul și eu cred că am văzut la Ancom, care pe confund. undeva încerca să scoată instituția. Instituția noastră nu are nicio treabă. O trimis noi doar ținem legătura cu Uniunea Europeană, suntem pe partea de comunicare parteneri cu Uniunea Europeană, nu avem alte atribuții în domeniul ăsta. Mie chestia asta nu prea mi-a plăcut, pentru că ei, atâta vreme cât coordonează și urmăresc comunicațiile, mă gândesc că aveam niște informații care mă așteptam ca dânsul să spună: noi când am sesizat ceva, am informat serviciile secrete pe domeniul respectiv. N-am auzit asemenea afirmație. Da. Ceea ce mi se pare și mie destul de aberant, eu auzisem discuția tot așa la o televiziune, la Digi24, parcă, vicepreședintele de la CNA zicea că a trimis peste tot informări, note de informare Serviciului Secret de Informații, către Parlamentul, ceva comisie parlamentară, către SIE. Ei știau și au văzut semnele, însă nimeni n-a luat nicio atitudine. Bag seamă că, până la urmă, și guvernarea asta PSD-PNL, în care PNL au căzut de proști în ultima fază, Foarte de acord. Pentru că și faptul cum a fost scoasă Șoșoacă din priză, pentru ca să-i se creeze culoar lui Simion și Ciolacu în turul 2, plus țeapa care și-au tras-o singuri. Din câte am înțeles, în jur de 150.000 de oameni au votat până la ora 4. Simpatizanți PSD au votat cu Simion. Să-l bage în turul 2 pe Simion. Vorbeam despre cei 150.000 de votanți, în jur de 150.000, sunt zvonuri, dar eu zic că și niște zvonuri bazate pe realitate. Și iată, ironia sorții pentru PSD, după ce a crezut că a rezolvat turul 2 între Ciolacu și Simion, și-a dat și niște voturi babane lui Simion să ajungă în turul 2. Le-au lipsit taman 2600 și ceva, până în 2700 de voturi să intre în turul 2. Din cele 150.000 donate către AUR. Deci, după părerea mea, dezastru total pentru clasa politică actuală. Am văzut aseară PNL-ul ieșind la rampă. Asta vreau să zic. Pierderea cea mai mare în mandatul care se termină legislativ și în cel guvernamental care se termină, pierzant cel mai mare e PNL-ul. PNL-ul clar a jucat cel mai prost. A pierdut practic busola și nimeni nu-i mai crede în momentul de față că este un electorat de dreapta, după ce au făcut tot ceea ce au făcut. Părerea mea, în momentul de față, și acum intrăm în a doua parte a subiectelor zilei, la ce se va întâmpla în această duminică. Părerea mea că ei au făcut o mutare disperată, dar foarte inteligentă. Da, să și menționăm. Deci, președintele interimar al PNL, Ilie Bolojan, a anunțat că fără nicio negociere și fără nicio rezervă recomandă votanților PNL să-și dea votul pentru Elena Lasconi. Votanților, membrilor de partid, vom vedea că va fi o campanie electorală, dacă reușesc să obțină și cei de la USR, împreună cu celelalte forțe de dreapta, cu Reperul și cu Forța Dreptei. M-aș bucura să nu se irosească voturile, să intre și Reperul și Forța Dreptei în Parlament, alături de USR și, bineînțeles, de PNL, și să formeze măcar un bloc de 45% împreună, cu DMR-ul să cârpească cumva, că altfel va fi dezastru. Că am văzut până acum, până la ora în care noi înregistrăm acest material, și miercuri seara, cei de la PSD n-au declarat încă nicio susținere către Elena Lasconi. Ba mai mult, am văzut un zerzec alaltăieri, un deputat sau un senator, nu mai știu ce era, Zanfir parcă, PSD, că a declarat că susține pe ăsta, Cremlin Georgescu ăsta, care apoi a venit la rampă și a început să spună: dom'le,
ce dezastru am văzut, n-am știut de el, exact ca și Mandachi. Da, o să vină Apropo de Mandachi, o să vină să-și ceară scuze. Păi, Dar nu se poate să fii chiar așa antreprenor. de proști, ești în politică și faci de astea? Da. Deci ești antreprenor, spui că ești conectat la ceea ce se întâmplă și tu vii și te bucuri foarte tare cu nu știu care prieteni, cu grup de prieteni, seara alegerilor. Mamă, ne-am adunat toți prieteni și ia te uite, cu toții am votat pe Georgescu. Zău, chiar atâta disciplină. Dacă nu l-ar fi lovit la buzunar puternic pe Mandachi ăsta, nu știu dacă ai văzut reacția lui Iancu Guda. Am văzut. Adevărată reacție. Spune, detaliază. Acolo l-a ars rău de tot pe Mandachi la buzunar. Da. Și dacă nu l-ar fi ars la buzunar, omul ăsta mergea în continuare. Dom'le, nu te gândești așa un pic ce se întâmplă dacă vin extremiștii ăștia de dreapta, legionarii, neolegionarii ăștia. Adică tu ca rating de țară automat ești în budă. Da. Bursa am și văzut, a avut reacție chiar luni. Da. Tot a fost pe roșu. Așa. Creditele mult mai scumpe. Fondurile europene. Libertatea ta ca om. Sprijinul pentru Moldova nu va continua acest individ dacă ajunge să fie Păi o să sufoce și Moldova și Ucraina. Da. Și chiar astăzi citeam o știre, am și postat-o pe pagina mea personală, pe animatura blog vasiledumitriu.ro. Între 60.000 și 100.000 de ucraineni apar pe listele de victime de soldați morți în războiul din Ucraina, potrivit The Economist, care este o revistă foarte serioasă, și în jur de 400.000 de răniți gravi. Da. Deci vorbim de jumătate de milion de oameni care s-au sacrificat pentru noi să trăim în libertate și în pace, pentru ca noi să pierdem războiul cu rușii pe TikTok. Exact. Bine spus. Deci noi pierdem războiul pe TikTok. Exact. Și oamenii aia luptă de 2 ani și 9 luni. Eu mă ocup de, tu știi foarte bine de subiectul ăsta, războiul din Ucraina, pentru că îl consider vital pentru viitorul nostru. Mulțumesc. Pentru că informezi oamenii. Cât mi-am primit hate și amenințări, nu mai intru în discuții, nu mai îmi pasă, deja am devenit imun. Dar consider că este de datoria mea să fac lucrul ăsta, pentru că sunt oameni care au murit, au rămas nenorociți pe viață, familii rupte și efortul meu este minim. Gândiți-vă că trăiesc câteva sute de mii de soldați acum, de ucraineni, în tranșee, dorm în tranșee, luptă în tranșee, mănâncă pe apucate, trăiesc cu frica raidurilor aeriene. Familiile dezbinate pentru că femeile și copiii au fost nevoiți să fugă din Ucraina și să refugieze în țările europene. Exact. Și Georgescu vine și ne spune așa seren, nu mă interesează Ucraina, nu mai ajutăm Ucraina. Eu cred că dacă ajunge Zevzecul ăsta președinte, în stare să declare război Ucraina și să ceară teritoriile, revizionism, de fapt, care este un pericol pentru România. Adică să dea mâna cu Victor Orban. Victor Orban, după părerea mea, care și el avea niște pretenții asupra teritoriilor. Dar ăsta, după părerea mea, Victor Orban față de Zevzecul ăsta, este un copilaș, micuț copilaș. Ăsta se pare că este și un om cu state vechi de plată în GRU. GRU este Serviciul de Informații Militare al Rusiei, al Federației Ruse. Pe vremea sovietică, mulți dintre ofițeri sub acoperire români, inclusiv generalul militarul, care au produs victime la Revoluția Română, au fost în slujba unei puteri străine, de fapt oamenii ăștia niște trădători de țară. Și atunci ne întoarcem și ne punem problema cum n-a putut să treacă Șoșoacă de filtrul ăsta și a putut să treacă un om de teapa lui Kremlin Georgescu. Respectiv, am înțeles că s-a deschis și o cercetare penală pentru felul în care și-a adunat semnăturile. Cum se poate că în câteva săptămâni un independent să adune 200.000 de semnături? 200.000 de semnături, da. E ceva... Deci lucrurile nu sunt curate deloc cu individul ăsta. Se va discuta foarte mult despre subiectul ăsta, despre Georgescu. Nu înțeleg de ce nu a reacționat CCR-ul, așa cum a reacționat și la Șoșoaică. Păi, eu zic că CCR-ul este PSD în moment de față.
Da? Cum strigam noi în stradă. Da. CCR sau PCR, aceeași mizerie. Da. Pentru că CCR-ul a fost acaparat total de clasa politică și aici, în bună parte, de către PSD. Și răspunde la comandă politică. Mă mir cum încă n-au sărit să anuleze alegerile, încă mai e până mâine. Că deja doi terhe și încă un deștept a mai făcut parcă o cerere de anulare a alegerilor, am auzit astăzi, și se pot anula alegerile. Chit că mi-ar fi greu de crezut că se va întâmpla lucrul ăsta. Totuși, acum vorbim despre alegerile parlamentare, pentru că asta ne bat la ușă, în 4 zile avem alegeri parlamentare, duminică. Dă-mi voie să te întreb așa deschis, direct. Cu cine votezi? Eu voi vota, în orice caz, cu un partid de dreapta. Și spun, voi vota între partidele mai mici și mai noi. Nu ți-e frică că votul tău, votând un partid care s-ar putea să nu intre în Parlament, se va redistribui și se va risipi? Nu. Pentru că am foarte mare încredere că partidul pentru care lucrez, îi promovez, pe care îi ajut în campanie, pentru că le cunosc candidații, o mare parte dintre candidații în țară îi cunosc, sunt oameni serioși, sunt oameni calificați. Avem la București Camila Sărcudean, finanțistă, l-avem pe Octavian Berceanu, specialist pe mediu, activist. Deci se știe că a prestat foarte bine, când el era șeful gărzii de mediu. Sunt câțiva foști europarlamentari, Teniță, de exemplu, nu? Teniță. Avem pe Bihor, din societatea civilă. Robert Winter, care este un tânăr absolvent al unei universități din Oxford. De științe politice, din câte am înțeles. Exact. Care e foarte important. Câți dintre candidații din Bihor... în Parlament. Și de asta n-am nicio îndoială. Oamenii sunt curați. Am înțeles. Cine are atenția, bunăvoința, să le studieze puțin activitatea trecută, CV-ul, ce se poate spune despre ei, nu vei găsi la oamenii de la Reper, nu vei găsi schelete în dulap, nu vei găsi în presă lucruri negative despre ei sau, mai rău, Doamne ferește, penale. Deci, eu cred foarte mult că partidele mai noi, mai micuțe, care sunt curate, care nu sunt de vechile structuri ale generații de PSD, generații de PNL, da? Chiar și USR-ul. Da. Ăștia sunt acum cei nu e de care momentul să criticăm și să dăm cu bățul în baltă, în prag de alegeri să distrugem. Da. Dar trebuie spus că sunt anumiți oameni infiltrați și în USR, din păcate, la cel mai înalt nivel. Infiltrați nu în sensul că sunt acum securiști sau că-ți vai de mine nu știu ce neocomuniști. Nu. Oameni care au o agendă bună, dar se folosesc de puterea lor locală pentru a, cum să zic, a distruge visele oamenilor. Adică au spus în campanie că fac, într-un fel, noi știm foarte bine cum am stat ca măgarii, cu pancardele în gât. Aici mi-a ridicat la fileu un lucru pe care aș vrea să spun. De fapt, tu vorbești de un fel de baronizare, inclusiv în unele filiale ale USR. Da, de ce oare? Pentru că ei au spus în statut că maxim 2 mandate la deputați, 2 mandate, și apoi au schimbat statutul partidului și sunt o grămadă, inclusiv de la București, care vor merge pentru al 3-lea mandat. Oare nu sunt oameni mai buni? Nu se găseau oameni puțin mai proaspeți. Poate că sunt buni profesori, nu zice nimeni că nu, dar s-au baronizat, s-au înrădăcinat, sau... Asta nu e cea mai gravă problemă. Asta e, pe care dacă n-ar exista USR, Reper, ce am votat oare? Direcția politică pe care merge USR e foarte bună. În interior mai au de făcut ordine. E adevărat. Asta este problema și asta este și motivul pentru care USR a pierdut procentual din simpatia populației. În urmă cu 8 ani de zile, ei erau considerați unica soluție, cea mai bună soluție. Din păcate, au pierdut din încredere. Ăsta este motivul pentru care Reper a reușit să adune simpatie. Am înțeles că stau foarte bine în sondaj acum, 7%, eu m-aș bucura să ia 5%. Așa este. Jur că m-aș bucura să ia măcar 5%.
Statutul reper, eu am dubii. Statutul reper e făcut așa natură încât nu permite baronizarea. Deci în reper, dacă un nou membru vrea să facă vot intern, nu poate să voteze intern până nu are o anumită vechime. Eroare care este fapt care se întâmplă în sens opus în USR și este o eroare. Și de asta a permis baronizarea. Sistemul de vot intern al USR acolo e problema. Ne-a făcut pe noi doi și pe mulți alți mii, poate chiar zeci de mii de membri foarte, foarte atașați de valorile USR să plece din partid, pentru că practic noi am fost excluși de la decizie din cauza sistemului de vot. Ca să înțelegeți pe scurt, suntem 100 de oameni, dau exemplu într-o filială, o gașcă are 51, cealaltă are 49. Gașca cu 51 poate să bage toți reprezentanții în biroul județean și biroul local, iar el cu 49 de oameni să nu bage nici măcar unul. Ceea ce nu e ok, nu există reprezentativitate în momentul ăla și există frustrare, cum a fost și cazul nostru, nu mai există avertizori de integritate și se ajunge la așa ceva. Acum să nu mă înțelegeți greșit. Dacă sunteți simpatizanți USR și vă place, mergeți și votați USR-ul și la Oradea și la Bihor, e mai bine decât să votați, nu știu, cu PNL-ul n-aș zice încă, pentru că PNL-ul a fost propus chiar de doamna Lasconi ca și premier pe Bolojan. Deci, eu acum să vă spun sincer, stau așa, încă nu m-am hotărât cu cine votez la parlamentare, știu sigur cu cine nu votez și stau să mă gândesc între un vot cu sufletul pentru reper, un vot pragmatic cu PNL-ul, pentru că aici candidează Bolojan și să-i dăm un vot de încredere așa, și un vot de milă și de compasiune cu USR-ul. Dar nu mai suntem acum la nivelul de milă și de compasiune, trebuie să votăm cu mintea și cu sufletul. Și s-ar putea să împart votul. Adică să votez jumătate-jumătate. La o cameră pe parte, la o cealaltă cameră pe cealaltă cu PNL, cu reper și PNL. Aș vrea să-ți mai spun ceva, dacă îmi dai voie să spun. O legitimitate din Bihor cumva și lui Bolojan. Chit că lumea nu știe, toată lumea. Eu am avut clinciuri cu domnul fost primar actual, președinte al Consiliului Județean Bihor, domnul Ilie Bolojan. Am avut niște clinciuri pe anumite subiecte în cartierul unde locuiesc, în cartierul Tineretului. Dar acum nu-i momentul, îngropăm orice secure a războiului pentru binele țării. Dar vin să te întreb, toată lista de candidați de la PNL este compusă din oameni cărora le dai încrederea? Nici pe departe. Tocmai de asta spun. Nici pe departe. Masa de votanți, la Bihor s-ar putea să fie o calitate un pic mai bună față de restul țării. Masa de votanți, de oameni care au încredere 100% în PNL, este oricum foarte mare. Foarte mare aici în Bihor. Foarte mare în Bihor. Așa este. În opinia mea, cine trebuie să meargă mai departe și să ajungă în Parlament este evident Ilie Bolojan. Dar pe lângă Ilie Bolojan trebuie să meargă și oameni proaspeți, gen Winter, m-a întrerupt când zice Adrian Winter. Asta vreau să spun. Avem nevoie să eu vreau să întreb oare câți, scuză-mă că spun chestia ca să vreau să o spun atunci, oare câți dintre politicienii locali care candidează la Camera Deputaților sau la Senat din județul Bihor au studii pe care are Robert. Studii politice în Anglia. Câți? Eu nu știu. Știi vreunul? Nu știu. De-aia zic că merită încercat. Cel mai mult sunt niște persoane care au intrat în politica mare de la faza de a aduce servieta unui politician care era celebru anterior și uite așa au săltat. Deci nu pe niște competențe, ci pe niște loialități în interiorul partidului. Dar noi, românii, noi nu avem nevoie să ne facă legile cei care au fost loiali unui lider de partid, ci avem nevoie să ne facă legi, oameni care înțeleg exact efectul unui articol de lege pe care îl votează și îl studiază cu mintea lor, nu pentru că li s-a ridicat un deget din Parlament, acum votăm pro, acum votăm invers. Deci despre asta e vorba. Avem nevoie de politicieni
inteligenți, educați, Integri. școliți, integri. Să nu fie atinși de flagelul ăsta extremist. Da. Clar că sunt și acolo. Am rămas șocat. Deci eu vă zic sincer, am o grămadă de cunoștințe, prieteni nu mai sunt, care sunt la cel mai înalt nivel în județul Bihor, Oradea, în aur. Chiar candidați pe poziția a doua. Și oamenii aceia nu sunt acolo din credință în partid. Da. Sunt din oportunism. Da. Sunt veniți pe un val. Și ăsta e un lucru mult mai grav decât să fii votant prost. Să mergi să votezi... Eu ziceam, aveam o vorbă, dacă ești prost, grămadă, poți să-ți faci nu doar ție rău, ci țării întregi mergând la vot. Mai bine stai acasă dacă ești prost, grămadă. Săptămâna trecută încurajam lumea să meargă indiferent cu cine la vot, să voteze, nu știu ce. Bine, le-am spus oamenilor că preferința mea, și au și văzut că am susținut-o pe Elena Lasconi, dar acum nu mai îndemn pe toți să meargă la vot. Dacă sunteți proști grămadă, stați acasă, fraților. Nu ne stricați la toți viitorul, pentru că ați văzut, au ieșit copiii în stradă, plângeau. Plângeau copii, plângeau foștii deținuți politici. Da, în București, în Iași, în Cluj, în Timișoara. În Timișoara și la Oradea se discuta, dar până la urmă n-a mai fost. Oradea se trezește mai greu, dar uite și dezbaterea asta, faptul că avem, eu zic că influențează într-un fel sau altul cât mai pozitiv lucrurile, pentru că n-am văzut dezbateri prea mari. Am văzut aseară planul domnului viitor premier, să sperăm, Ilie Bolojan, de restructurare a României. Mi se pare grozav, 300 de parlamentari, deci, practic, reducerea administrației. Deci, practic, în declarația aia a adunat și acumulat toate ofurile noastre de ani de zile pe care noi, societatea civilă, le-am strigat în stradă. Le-am înțeles. Eu am rămas șocat când venea să plâng, adică aseară când vedeam, zic, domnule, m-a convins să-l votez. Apoi m-am trezit un pic la realitate, dar whatever. Da. Acum, discutând despre peste 2 săptămâni, Elena Lasconi. Crezi că are vreo șansă Călin Georgescu să ajungă președinte? În primul rând, ce trebuie României? Hai să vedem, de fapt, ce are nevoie România. Are nevoie de o politică pe care ne-o propune Elena Lasconi și toate partidele de dreapta? Sau avem nevoie de o politică pe care o proclamă cei numiți suveraniști? Cum poți să spui că tu vrei o Românie suverană dacă noi ani de zile ne-am străduit și am bătut la porțile Uniunii Europene și acum facem parte din Uniunea Europeană, vedem că avem... Deocamdată să greu de partea de Uniunea Europeană. NATO și Uniunea Europeană. Și să vină acum cineva care să fie votat de oameni și să spună nu mai vrem Uniunea Europeană. Dar tu ai un șofer de tir în familie și spui că nu mai vrei Uniunea Europeană. Dar uiți și vrei un președinte care zice ce bine că nu suntem, că am fost refuzați să fim în Schengen, nu? Da. Sau hai să ne luăm, România ar trebui să-și ia înțelepciunea despre Rusia. Păi, oameni buni, aveți neamuri care lucrează sau studiază în Uniunea Europeană. Când pleci din România ca student în Uniunea Europeană, primești niște reduceri de costuri, de taxe universitare. Și asta, și cu toate astea, sunt foarte mulți care spun nu o dorim pe Lasconi, îl dorim pe el. Și cum spuneam, ești șofer de tir și știi că dacă nu ești Uniunea Europeană, vei sta la toate frontierele. Dar nici nu vei mai merge, nu mai putea să iei transporturi nu vei în mai străinătate. Liber, vei avea nevoie merge spre de Kremlin, spre Rusia vei vei face transporturi. De ce nimeni nu face transporturi spre Rusia? Vasile este antreprenor. Eu sunt antreprenor. În familia mea noi achiziționăm marfă în mare măsură din Uniunea Europeană. Deci un mare beneficiu să poți să-ți cumperi marfă și să o aduci în România. Să ajungă acum la timp cu Schengen-ul, să ajungă la timp. Prin faptul că nu ai nevoie de făcut documentație de taxe vamale.
Deci e ca și când eu aș cumpăra marfă din București. E atât de ușor este. E ca și când aș cumpăra marfă din Constanța. Exact. Atâta doar că trebuie să aștept până când marfa traversează teritoriul până ajunge la clientul nostru. Și acest lucru e valabil și cu serviciile. Trebuie să spunem, transportatorii români sunt cei mai mari exportatori de servicii din Uniunea Europeană. Se fac miliarde și miliarde de euro, oameni buni, în Uniunea Europeană. Nu zice nimeni că este ușor pentru un șofer de tir. Este o viață grea. Dar imaginați-vă că ar rămâne o grămadă de oameni fără veniturile de acolo. Da. Acum când am intrat și noi în Schengen și am scăpat de cozile astea, să vină un zevzec care, apropo, chiar vreau să spun chestia asta. Deci, dincolo de toate declarațiile lui Călin Georgescu, Cremlin Georgescu, am zis bine. Mie omul ăla, privirea lui fixă. Faptul că nu vrea să ia nicio întrebare de la nimeni. Da. Îmi inspiră așa o senzație de milițian, de securistoid. Ai remarcat așa că la dezbaterile la care ai chemat... Băi frate, dacă eram reporter acolo... termină lozincile... Și pleacă. Și pleacă și când îi se pun niște întrebări la care trebuie să poarte dezbatere de idei, nu-i convine și refuză întrebarea. Da, dar deci, eu dacă eram reporter, eu nu stăteam să-l ascult pe băgarul ăla. Deci, acum scuze că vorbesc așa, dar dom'le, cum n-ai niciun pic de respect față de niște reguli de bun simț, nu numai ale democrației. Democrația înseamnă dezbatere. Ăsta e un dictator. Ăsta ne-ar băga în secunda 2 în dictatură. Așa este. Aș vrea să adaug ceva la alegația mea de adineauri când spuneam de antreprenori. A nu se înțelege când spuneam cât de bine este că suntem membri din Uniunea Europeană, am povestit din postura mea de antreprenor și el de antreprenor cât de ușor duce marfa. Nu era vorba despre faptul, vai Doamne, ce ușor să îmbogățesc din Uniunea Europeană. Nu despre asta e vorba. Ci dacă marfa vine mai greu, pentru că n-am mai face parte, Doamne ferește, vreodată în Uniunea Europeană, asta înseamnă creștere a costurilor. Asta înseamnă creștere a prețului mărfii care ajunge la oricare client din România. Deci asta am vrut să adaug în plus. Adică o marfă care ajunge mai greu înseamnă că a costat mai mult transportul, pentru că transportatorul a trebuit să stea prin văm, ridică toate costurile către noi, marfa ajunge cu întârziere. A se vedea situația celor din Marea Britanie acum. Care plâng după Uniunea Europeană și pierd o grămadă de bani în fiecare an, zeci de miliarde de lire sterline. Mai scumpe și cu un și termen de populația livrare mult mai lung. A pierdut automat și populația. Și inversul la ce ai spus tu acum, adică sunt și exportatori români care, dacă noi intrăm în Schengen, ajung produsele mult mai repede, sunt mai prompți, au costuri cu transportul mai mici, Deci, câteva miliarde de euro, din câte am înțeles, vreo 10 miliarde de euro pe an se pierdeau din faptul că noi nu aveam apartenență la Schengen. 10 miliarde de euro, oameni buni. Cam aici suntem. Deci nu mai încape nicio discuție. Noi cu cine să mergem? Spre Est? Cine a mers? Cine a migrat spre Est? Cine a mers să lucreze în Est? Nu știu nicio badantă care lucrează la Moscova. Asta cu badanta era foarte tare. Ai văzut și tu doamna care a pus tampila. N-a vorbit prea elegant, dar avea dreptate. Despre asta e vorba. Avea dreptate. Dom'le, eu înțeleg și diaspora asta. Sunt frustrați că lucrează, au joburile mai grele. Cei din diaspora lucrează din greu, lucrează departe de casă. Și ei știu că au acele joburi pentru că au acceptat prețuri, să presteze la prețuri mai mici decât localnicii. Și atunci ei au și frustrarea asta, sunt departe de casă și cu toate astea eu câștig mai puțin decât străinul din apartamentul de alături de mine. Și de aici le vine frustrarea. Dar frustrarea asta trebuie să se întoarcă către cine? Către statul care nu lucrează în favoarea cetățeanului. Da? Deci e vorba de statul... Asta au zis ei, scuză-mă că te întrerup. Asta au zis ei, hai să-i o tragem statului. Nu. Fără să știe că acest Călin Georgescu este un om al statului. Toată viața lui, n-a fost o zi, o secundă n-a fost antreprenor, a mișunat prin tot felul de servicii, tot felul de ambasador la ONU, la asta, nu zice lumea. Că vrea să fie la Ministerul Mediului, că vrea să fie la Ministerul Afacerilor Externe. Deci totdeauna și-a căutat niște locuri călduțe și niște politicieni care să susțină, să aibă niște posturi. Asta este practic omul statului. Hai să nu ne ascundem. Oamenii să nu creadă că Călin Georgescu ăsta este ieșit din spuma mării de undeva. Nu, tot statul.
L-a produs și pe ăsta. Românii care locuiesc în străinătate și-ar dori condiții mai bune în România, ca să vină cu drag înapoi, definitiv, asta înseamnă că trebuie să existe un stat care lucrează mai bine. Un stat care lucrează mai bine, mai suplu, lucrează prin reprezentanții pe care îi are prin toate autoritățile. Acești reprezentanți actualmente sunt numiți politic. Partidul din care fac parte și alte partide de dreapta, USR, Sens Drept, doresc ca cei care sunt reprezentanții ai statului, autoritățile publice, să fie prin concurs numiți și nu politic. Unde vreau să ajung? Deci ajungem la politică și la votul pe care îl dăm pentru Parlament duminică. Dacă noi vom trimite niște oameni competenți, vor fi niște legi făcute pe bune în favoarea cetățeanului. Dacă nu, vor fi niște legi care să favorizeze mai departe nepotismul și relațiile de partid, pentru că numai prin relații de partid vezi PSD și vezi PNL și așa mai departe, ei și-au trimis neamurile să obțină tot felul de posturi bine plătite, numite generic sinecuri. Deci despre asta e vorba. Deci vrem un stat suplu, vrem un stat corect, asta înseamnă de fapt ce înseamnă statul, acei oameni care lucrează în autorități în numele în slujba cetățeanului. Și atunci, asta trebuie să facă diaspora. Dar mai existat frustrarea asta în diaspora, care așa în principiu o înțeleg. Ce nu înțeleg e faptul că tu practic acum îți întorci fața de la Europa unde lucrezi și trăiești care e logic, și e rațional. Ne îndrepți nouă viitorul către Est. Da. Dar, domnule, du-te în Est. Dacă crezi că în Est e mai bine, tată, este loc acolo la Putin, te primește Putin cu brațele deschise, plătește foarte bine pe front, am înțeles, undeva la 3-4 mii de dolari pe lună, carne de tun nu mai are, au început să aducă chinezi, doamne, nord-coreeni, pentru că nici acolo rușii s-au trezit așa, bă, stai că venim înapoi în niște pungi negre. Deja sunt peste 740.000 de victime de ruși morți și răniți în războiul din Ucraina. Aproape 1 milion. Imaginați-vă. Ăștia au toți familii. Cam orice familie are măcar o cunoștință care ori a murit în Ucraina, ori au venit invalidi acolo, fără o mână, fără un picior sau mai rău. Dar noi nu conștientizăm că libertatea asta pe care o avem noi, plătită cu sângele ucrainean de 2 ani și 9 luni, este cel mai important lucru. Adică dacă mie nu-mi convine mâine business-ul pe care îl fac aici, nu mai merge, mă duc în străinătate. Dacă vine Georgescu, e ca și cum ar veni Ceaușescu înapoi, nu? Ne întoarcem în istorie, mai mergem, nu mai avem drept să călătorim, nu mai avem drept să vorbim, nu mai avem drept să gândim, automat prosperitatea, toate la revedere. S-au dus toate în secunda numărul 2. Și nu noi vom trăi cel mai prost. Pentru că noi vom găsi soluții pentru că ne merge mintea, suntem antreprenori. Mai prost vor trăi cei care îl votează pe nenea ăsta și au speranța ei că o să le fie mai bine, o să le crească pensii, salarii. Nu o să le crească nimic, nu o să mai vină poștașul cu pensia în câteva luni. Păi noi trăim pe bani europeni și pe bani împrumutați. Dăm salarii și pensii. Din păcate, pentru că aici ne-a dus guvernarea PSD-PNL, care a fost. Și încă ei. Mai sunt câteva zile, nu? Da. Bun, cam asta ar fi, oameni buni. Asta vreau să vorbim. Asta, deci, da, ce vreau un ultim mesaj către audiență. Minte limpede și să vedem interesul național pe termen lung, nu interesul personal de moment. Eu zic să vă gândiți cu toții duminica asta și duminica viitoare, când veți merge să puneți ștampila, să vă gândiți cu toții la tineri. La tinerii care au ieșit în stradă în aceste 2 zile, care au ieșit să protesteze. Se pare că și în seara asta sunt niște proteste, deci vor fi 3 zile la rând de proteste destul de mari ale tinerilor care realizează ce se întâmplă cu țara. Și nu doar la tineri să vă gândiți și la țară. Să vă gândiți ce înseamnă patriotismul pentru voi. Înseamnă oare patriotismul să lași țara
pe mâna unui asupritor care a mai invadat-o de 12 ori în istorie în ultimii 200 de ani, eu zic că exact opusul patriotismului este acesta. Eu zic că ceea ce ne propune Călin Georgescu și partidele de extrema dreaptă, așa numiții suveraniști, din care face parte și AUR, SOS, sau SOS mai bine zis, POT, Partidul Oamenilor Tineri. Este o agendă de trădare de țară, de trădare de neam. Ne propune o aventură din care nu o să mai rămână nici penele din noi. Așa că gândiți-vă bine ce faceți duminica aceasta și duminica viitoare.